vocabule. Început de 2006, Bruckner reprezentând direct de pe ștrase. Rebel Music va aduce continuarea sabotajului. Vocabule, strictly underground hip-hop. Hip-hop. Și nu uitați, susțineți mișcarea și nouă CV-ul. Vocabule 2006, cumpărați-vă caseta, vinilul sau CD-ul. Vocabule 2006, BITZA, Rebel Music, Media Pro, asta e echipa. Îți mențin încă o dată, trează atenția. Deci apleacă-ți urechea la ceva urma. Problema e că e prea veche tema, așa că trebuie reinventată schema. De aceea propun să intrăm direct în subiect. Pregătește-ți boxele, intrăm în efect pentru mulți. Că ai bani înseamnă totul, este cum e pentru dependenți drogul. Își uită rolul, sportul preferat e atletismul de performanță. Peste prieteni cu viața în balanță, poți cumpăra orice, nu e o problemă. Mulți au impresia că viața e eternă. Rezumă totul la cât costă, într-o încercare de a fugi de viața prea anostă. Lăsând la o parte orice glume, sunt curios, oare mai putea spune? Ar mai fi oameni bogați pe lume dacă totul s-ar plăti numai cu fapte bune? De când adolescentul are drepturi și-a dat jos uniforma, crezând că e mai bine susține reforma. Azi elevul învață școala să o desconsidere, căci respective nu sunt printre litere. Derulând istoria, că știu ce-a fost până ieri. Mulți își amintesc când scârbă echiparea în pionier perpetu. Un gând ridică semne de întrebare. Banii schimbă fățișarea des, dar traiul când doare. Cu majorat în foare, mulți apasă accelerația. Atunci la aceeași vârstă așteptai la coadă să-ți iei rația. Alocația pentru mulți e sursa de venit, în timp ce alți copii extract de pe card credit. Unii se scârbesc în școli de tampoane, în WC-uri, alții studiază ambalaje. Băi, conține eu, încă la pubertate, multe copile fardate, în mașini cu la bătaie, tot să prindă loc în spate. Azi vorbim la celular și ai acces la internet, cu viza Schengen în buzunar, e alimente pe caiet. Tu, ce-ți mai dorești într-o țară în ghiveci? Poți să te ridici, poți să cazi, poți să faci de necaz haz. Poți să fii fiecare zi ce de azi. Poți să ceri, poți să speri, poți să strigi la cer. Nimeni nu te ascultă dacă ești un nimeni. E singur și nesigur, într-o lume în care viitorul singur ți-l asigur. Sunt multe de văzut, tot atâtea de făcut, în lumea asta în care dacă nu mai ești atent, capul ai pierdut. Curve, droguri, bani, pe stradă ai de toate. Mai puțin tovarășii care ar trebui să aibă grijă de altul spate. Fiecare pentru fiecare, zi de zi aceeași luptă în care nu mai poți să fii atent la cel de lângă tine când dispare. Nu mai ai timp să simți la cât te doare. Ești un mare norocos dacă și mâine ai să cazi tot în picioare. Prin urmare, dacă ești o curvă pe la colț de bloc, faci bot. Dacă ai ajuns să fii un dealer, altul în spate te vrea mort. Poți să te ridici, poți să cazi, poți să faci de necaz haz. Fii cu ochii patru, într-o zi te arzi. Orice prost poate să obțină diplome grele, fiecare cu foile lui, eu cu foițele mele. Am sechele, recunosc, restar la orice zgomot mic. Sunt ca un farmacist specialist în probleme de trafic. Optimismul a dispărut, sincer cred că s-a vândut. De la început s-a menținut ca un parfum contrafăcut. După ani de zile am înțeles că în urma unui bilanț România e o țară liberă, imobilizată în lanț. Fără imagini trucate, plângem cu lacrimi secate. Zeci de milioane de oameni, toți în minoritate. Privesc orice dramă cu disciplină de armată. Am totuși inima înconjurată cu sârmă ghimpată. Orice zicală letală lovește o zonă vitală. Deși există printre noi, durerea nu ne e fatală. Suflete ca noi primesc gloanțe reci înfipte în trunchi. Unii mor în picioare, alții trăiesc în genunchi.